Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Continuăm cartea Esterei și astăzi vom citi în Matei, da? Continuăm cartea Esterei, deci vom citi în Matei și în Proverbe. Deci Matei, capitolul 10 și versetul imediat, citesc, versetul 16. Matei 10 cu 16. Iată, eu vă trimit ca niște oi în mijlocul lupilor. Fiți dar înțelept ca șerpi și fără răutate ca porumbei. Fiți dar înțelept ca șerpi. Șarpele, în general, nu are neapărat o reputație sau o publicitate foarte bună. Totuși, într-un context anume, Domnul Iisus zice, fiți înțelept ca șerpi. Și azi dimineața nu o să fiu lung, o să vină bonusul de azi, o să fiu scurt și o să pun această întrebare. Oare poți să fii înțelept ca și șerpi, fără să te uiți cu atenție ce face șarpele? Pentru că putem să ne gândim așa. Ca și copiii lui Dumnezeu trebuie doar să vorbim de Domnul, de ce face El și așa mai departe. Și nu trebuie să vorbim de dușmanul nostru, nu trebuie să vorbim prea mult de dușman, că mai bine este să vorbim de Domnul, nu de dușman, oricum este învins și așa mai departe. Poate să sună bine așa, să zic, să sună și chiar spiritual. Și spun asta pentru că am întâlnit gândirea asta. Însă problema este că dacă spui, uite, trebuie doar să vorbim de Domnul, că oricum inamicul este învins, uităm un lucru, este că chiar și Domnul nostru ne vorbește de dușmanul nostru. Chiar și Domnul Iisus cunoștea inamicul destul de bine. De exemplu, am citit Matei 10, în Ioan 10, Domnul Iisus spune așa, hoțul nu vine decât să fure, să înjunghe și să prăpădească, dar eu am venit ca oile să aibă viață și din belșug. Hoțul. Ai văzut cum îl numește pe cel rău, hoțul. Nu m-aș fi gândit să-l numesc pe inamicul hoțul. M-aș fi gândit, da, la înșelatorul, la cel rău, dar cuvântul ăsta, hoțul, nu i-aș fi dat. Dar Domnul Iisus spune asta pentru că îl cunoaște foarte bine. Zice, hoțul. Sau, în alte locuri, zice, este tatăl minciunii. Când vorbește, iese doar minciună. Pentru că din el vine minciună. Deci, când ne uităm la Domnul Iisus, chiar și Domnul Iisus vorbește despre dușman. De fapt, dacă ne uităm la Domnul Iisus, nu numai că ne vorbește, dar dacă ne uităm la El și la cuvintele Lui, are o cunoștință destul de specială despre dușman. Încât poate să zic că prințul lumii vine, dar nu are nimic în mine. Deci, dacă mă uit la Domnul Iisus, nu există cum să spun, există un nivel unde nu pot să ajung dacă nu cunosc foarte bine dușmanul meu. Deci ideea asta că e învins, nu trebuie să vorbim despre el, e bine doar să știm despre Domnul, e foarte bine pentru cineva care abia s-a întors la Dumnezeu, bineînțeles,
nu încep să-i vorbești despre dușmanul și uneltirile lui. Îi vorbești de dragostea lui Dumnezeu, de credință, de dragostea fraților și așa mai departe. Dar, la un moment dat, trebuie să învețe și despre dușmani. Poporul Israel a ieșit din Egipt, Dumnezeu a făcut ei să facă un ocol în pustie, ca ei să nu vadă război, dar asta era pentru o perioadă. După, au avut război după război. Da. Deci, oare pot fi, și mă întorc la ce zice Domnul Iisus aici, pentru că sunteți într-un mediu ostil, fiți înțelept ca șerp și blând, dar ca porumbei, dar mă opresc aici, înțelept ca șerp. Oare putem fi înțelept ca șerp fără să ne uităm ce face șarpele? Pun această întrebare. Oare putem fi înțelept ca șerp fără să știm ce face el? Fără să învățăm despre el? Există un alt text unde Dumnezeu trimite pe cineva la un animal pentru a capăta înțelepciune. Și aș vrea să fii atent la, cum să zic, cum este formulată această, cum să zic, acel verset, Proverbe 6 și versetul 6. Du-te la furnică, leneșule. Uite-te cu bagare de seamă la caile ei și înțelepțește-te. Deci nu pot capăta înțelepciune dacă nu mă uit cu bagare de seamă la ceea ce mi s-a trimis să mă uit. Du-te la furnică și înțelepțește-te. Cum? Uitându-te la caile ei. Uitându-te cu bagare de seamă. Deci când Domnul Iisus zice, fiți înțelept ca șerp, ne trimite la șarpele, zice, uitați-vă cu bagare de seamă. Și înțelept, cum se zice, înțelepțiți-vă. Nu știu dacă am conjugat bine. Adică să devenim înțelept. Ai înțeles? Și nu vreau să răspund la această întrebare, deși am răspuns într-un fel. Dar nu vreau să răspund și cu această întrebare te voi lăsa în această dimineață. E o proteină scurtă, dar stai liniștit. E un motiv pentru care este scurtă, dar revenim la proteine normale, ca să zic așa, de dimensiuni normale. Dar cu această întrebare te las. Oare putem asculta de porunca Domnului Iisus? Fiți înțelept ca șerp, fără să ne uităm cu bagare de seamă la caile șarpelui. Tată Ceresc, mulțumesc pentru această dimineață. Mulțumesc pentru cuvântul tău. Voia ta este că în mediul ostil să fim înțelepti. Mă rog să dai la fratele meu, la sora mea, această capacitate, această dorință de a fi înțelept, să capătăm înțelepciune. Și asta nu doar cerând în rugăciune că vrem să fim înțelepți, dar făcând și lucrurile care tu ni le arăți ca să ajungem la anumite aspecte ale înțelepciunii, uitându-ne cu bagare de seamă la unele lucruri la care tu ne tragi atenție. Îți mulțumesc în numele lui Iisus. Amin. Record. Proteine mai puțin de 10 minute extraordinar. Deci, minunile există. Dumnezeu să te binecuvinteze.